Să rog să mă ajute cineva care să citească legământul în numele lor. O să ascultați fiecare parte a legământului și o să răspundeți cu Făgăduiesc Solet. Vă rog să îngenunchiați, să puneți mâna în fața. Puneți mâna pe numărul celui de față. Nu mai zice. Dar să pot să mai greu. Puneți mâna pe numărul celui de față. Oricare număr de ori. Gata? În numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Eu, subsemnatul. Pe rând. Numele și religia. Ion Popescu, ortodox. Cezar Oprea, creștin-ortodox. Mai tare. Maria Georgiana Teodorescu, ortodox. Cristian Murat, catolic. Ioniță Ștefan, ortodox. Ligustat, ortodox. Ancuța Marius Augustin, ortodox. Tira Servo Luciano, ortodox. Alexandru Chiriac, ortodox. Daniel, ortodox. Religion, Demitor, ortodox. Marius Comod, ortodox. Stefan Burlar, ortodox. Stăgărescu Sorin, ortodox. Remia Emil, ortodox. Făgăduiesc că, începând din acest moment, să mă dedic de apurarea Sfintei Miliții a Templului, declar solemn și liber că fac din proprie convingere legământul de ascultare, de frățietate, de ospitalitate și de caritate, obligându-mă să susțin ecumenismul și să practic apostolatul laic. Făgăduiesc solemn. Toată lumea. Făgăduiesc solemn. Făgăduiesc